este țara mea. Și e despre tine, dulce Românie, mândru plai cu pământul ghirai. Și e despre tine, dulce Românie, mândru plai cu pământul ghirai. Și e despre tine, dulce Românie, mândru plai cu pământul ghirai. Și e despre tine, dulce Românie, mândru plai cu pământul. Au luptat până la capăt și au demonstrat că își merită numele de generația de suflet. Povestea frumoasă a tricolorilor la Euro 2024 a luat sfârșit, însă au reușit să cucerească inimile unei țări întregi. Suporterii români au fost alături de echipă din toate colțurile lumii și s-au declarat mândri de tricolori în ciuda înfrângerii în fața Olandei. Octavian Vladu este la aeroport, doamnelor și domnilor, pentru că tricolorii și suporterii români sunt așteptați să revină în țară după meci. Peste 40.000 de români au fost la München, iată, pentru a fi alături de echipa națională. Octavian, bun găsit! Bună dimineața, bun găsit, doamnelor și domnilor. Avem informații de ultimă oră. Tricolorii noștri, eroii noștri, vor ajunge la aeroportul Henri Coandă la ora 23:20, apoi vor pleca spre centrul de fotbal de la Mogoșoaia, acolo unde spectatorii, unde suporterii care vor să-i încurajeze după eșecul cu Olanda, însă după o prestație fabuloasă la campionatul european de fotbal din 2024, îi pot aștepta acolo pe tricolori să-i încurajeze, pentru că acești băieții merită, ne-au făcut mândri pur și simplu. De mult n-am mai văzut unitate națională, doamnelor și domnilor. Milioane de români au zâmbit, s-au bucurat, am fost din nou împreună, am învățat ce înseamnă să fim din nou frați, pentru că românul trebuie să fie frate, frate cu frate, așa trebuie să rămânem. Ne-au acești băieți, generația de sufletiști, ne-a redat mentalitatea de învingător, mentalitatea de a nu privi înapoi și la următoarele campionate europene sau, de ce nu, și mondiale, să facem o figură și mai frumoasă. Băieți, capul sus, sunteți cei mai buni, ați demonstrat că puteți și meritați să fiți și la următoarele campionate europene și la următoarele campionate mondiale. Vă mulțumim pentru asta, haide România, haide băieți, faceți-ne mândri din nou!